Deci fericirea nu e o proprietate exterioară, nu-ți vine din afară. Exteriorul este doar ocazia care scoate din tine fericire, dar foarte puțină energie scoate ca să nu mori. Dar în timp, Ca și așa, iubirea. mereu, da. Omul își caută bunăstarea. Iubirea nu vine din afară. Deci omul când caută bunăstare, el caută pe Dumnezeu, de fapt, dar îl caută acolo unde el nu este. În exterior, da. Și vinul se găsește numai în măsura în care te împuținezi, te limitezi, scade ego-ul și atunci el înaintează. Când înaintează, el vine cea mai mare fericire posibilă. Cum zicea Părintele Arsenie Păpacioc, da, eu și ei iubire. Da. Nu dai eu, nu e iubire. Și mai mult, dacă eu nu mai știu cum se numesc titulele din Rumi, de la cele două cărți ale mele, dar una ține despre cu iubire ajungi ceva la Dumnezeu. Păi dacă nu iubești, n-ai cum să ajungi la Dumnezeu. Deci este limitare totală. Este foarte interesant Rumi pentru că spune niște lucruri foarte profunde, îmbrăcate în foarte multe metafore. Noi le vorbim tehnic aici, pentru că am trecut prin el și vrem ca oamenii să nu piardă înțelesurile lor și să poată să și le aplice. Pe când Rumi le îmbracă în multe metafore și este ca și când ai mânca un sandwich în care mai pui și ketchup, mai pui și salată, nu? Și și nu știu ce. Deci ca să poată să fie înghițită informația aceasta, uneori ai nevoie de metaforă. Dar în măsura în care ai metaforă, omul se joacă ușor cu metafora, pierde esențele. Pierde esența. Și într-adevăr par rigide lucrurile și aspre când le exprimăm noi în forma aceasta, dar le poți aplica imediat. Pot fi aplicate. Pe când la metaforă nu se pot aplica. Deci, foarte puține. De-aia pildele lui Hristos, stăm și ne uităm la ele ca boul la poartă nouă, fiindcă nu înțelegem practic ce înseamnă asta. Cum e cu pilda fecioarelor, să nu stingă lumina, să vegheze. Practic. Cum pun eu în practică? Că nu înseamnă să mă duc să-mi iau o lumânare și să o țin și să nu se stingă niciodată. La ce se referă? Sau oricum Hristos vorbea numai în pilde aproape. Să facem o emisiune și despre faptul că există două bucurii, două iubiri, două fericiri. Deci fiecare le vede diferit, dar sunt și opuse. Adică sunt reconciliabile. Trebuie să o anulezi pe una ca să poți stai în celălalt. Se exclud reciproc, Se exclud total. Și toată terminologia care este acum se bazează doar pe cuvinte generale. Adică ca un grad de generalitate foarte mare. Spre inclusiv exemplu, iubire. Nu știu ce înseamnă iubire. Nu știu ce este iubire. Adică când îi zici că este vorba despre împuținare sau sacrificiu de sine, au fugit toți. Da. Exact. Adică când îi zici să nu-și facă comoditățile, zici, așa nu ne mai convine. Eu când mă mai bucur? Păi stai că pierde vieții pe comodități. Și cu toate că, uite-te și tu, avii aceea, nu? De peste 2000-3000 de ani în urmă, avii din pustiul Egiptului, numai la asta se refereau. Nu? La împuținare, altceva nu există. Și civilizația modernă s-a opus acestei lucruri. E ca și când, dar îl îndreaptă pe om spre iad și asta este foarte trist. Da. Este. Merită să vorbim în continuare despre ceea ce urmează și cum ne putem pregăti, cum ne putem... Hai că mecanismul de salvare l-am înțeles. Rămâne de văzut dacă vom pune sau nu în practică acele lucruri. Deci, repetăm, ca o sinteză. Mecanismul de salvare înseamnă să nu-ți cauți comoditatea ușor, să nu cauți ușor, să cauți greu, să nu cauți binele tău, savurosul, plăcutul la gust. Mereu să cauți inversul, că prin comoditate, prin bunăstare se pierde energia vieții. Deci trebuie să te gândești, spre exemplu, ești în fața blocului, ce fac? Urc cu scările sau cu liftul? Dacă urci cu liftul, ai pierdut, ai început să pierzi viața. Și îți faci o zi neplăcută mâine, pentru că nu mai ai energie și nu ai cum să susții. Deci nu ai cum să-ți vină mâine
oportunități să reușești în afacerea ta, la școală să iei o notă bună, că nu ai cum, că tu ai căutat ușorul. Nu ai căutat greu și ai pierdut viață. Înțelegi? Deci toată bătălia care se face pe energia vieții. Care vine de la sus. Vieții nu este vorba de materie. Vreau să zic. Spre exemplu, ia ceaiul ăsta, ia aceste substanțe suplimente care nu te ajută nimica. Că se referă la trup. Tu ai pierdut energie prin comodități, deci prin alt sistem. Deci sistemul acesta social care este construit așa, este construit special să fie așa, ca tu să ajungi după aceea la avocat, la medic și la farmacist. O întrebare, să zicem remediile naturiste. În momentul în care, dacă tu nu te puținezi, dacă îți cauți în continuare confortul, comoditatea și așa mai departe, ele nu vor funcționa. Da? Dar în momentul în care începi să te împuținezi, ele vor funcționa, nu? Fiindcă plantele îți de ajutor pentru... Adică tot natura e de ajutor vindecă. Nu, tot împuținarea te vindecă. Nu plantele. Împuținarea, ok. E doar credința ta că planta te-a ajutat într-un mod. Nu te-a ajutat. Te ajută doar pierderea, neplăcerea te ajută, suferința te ajută. Asta te ajută. Lipsa de comoditate, toate astea te ajută. Numai ele. Nu planta te ajută. Nu are cum. Pentru că este o problemă de energie. Aici la noi este ca un piston. Când s-a dus cursa pistonului în jos, imediat a venit energia vieții și te umple. Ea este cea care te vindecă pe tine. Nu ceaiul, nu medicamentul, nu nimic. Deci nu este vorba de chimicale deloc. Nu este vorba de toată știința asta care s-a construit. Nu înseamnă absolut nimic, e zero. Deci dar totuși va pierde în continuare energie în modurile clasice, prin care el a pierdut întotdeauna viață. Întotdeauna cauza morții asta a fost. Totuși plantele nu contribuie puțin, în sensul că dacă eu pierd energie, acele plante mă pot ajuta să nu pierd chiar așa de multă energie, mă limitează, nu știu, mai strâng din robinet, nu... înțelegi ce zic? De exemplu, eu pierd acum energie, da? Și vine cineva și îmi zice... Deci eu îmi caut o comoditate, îmi caut comodități, da? Și pierd pe ele, pe prăjitură, pe lift și pe mijlocul pe statul jos. Pierd energie. Și cu ce vii? E alt sistem. Vii cu planta la ce să-ți fac? Tu ai pierdut energia. Cum o pui la loc? Trebuie să o pui în același mod, pe invers. Ai pierdut-o stând jos, trebuie să stai în picioare. Ai pierdut-o mergând cu liftul, trebuie să o mergi pe scări. Deci în același mod, în acest sistem. Deci nu are nicio legătură una cu alta. Deci nu plantele, nu medicamentele, nu partea chimică este cea care vindecă. Ok, pe partea fizică, am înțeles. 0,5 până la 3% ei sunt insignifianți. Problema este la pierdere de suflet. Se pierde energia vitală a sufletului. Acolo și dacă te duci prea mult peste linia roșie subțire, aleluia. El este cel care comandă. Pe el nu-l interesează chimicalele care le mănânci. Tu n-ai dăruit. Tu nu te-ai sacrificat pentru ceilalți. Tu ai căutat ușorul și belșugul. Păi ai pierdut. Am înțeles. Asta legat de corpul în același fizic. sistem. Acolo te duci acolo. Cum ai pierdut? Păi mi-am luat multe lucruri. Dă-le. Și dar legat de corpul emoțional. Da. Ajută plantele așa pe partea emoțională, să fii mai puțin reactiv, nu știu, să nu te mai înfurii la fel de mult, să te sedeze un pic. Uite-te, ajută pe moment. Pe moment ajută. Dar cauza nu se rezolvă. Cauza este o pierdere uriașă. Am înțeles, cauza nu rezolvă, dar ajută cu simptomul, da? Îl diminuează. Este doar așa o chestie chimică pentru se referă la cei 0,5%, dar nu la cauză, care este 97%. Da. Se referă la cauză. Ca să te referi la cauză, tu trebuie să dăruiești și să te împuținezi. Adică să oprești pierderea de energie pe toate punctele pe care tu ai satisfacții de la viață, le oprești. Când le-ai oprit, nu se mai duce energia. Și atunci viața ta începe să se restaureze. Prin simplu fapt de oprire, viața se restaurează. Când ea nu mai curge, atunci... Deci, cel mai lucru care trebuie să-l cauți este abținerea, înfrânarea și restrângerea.
Ele au o putere imensă, pentru că urci în lumea de dincolo cât înfrânare ai. Deci omul care nu se înfrânează și nu se limitează, nu are cum să urce, pentru că nu are energie. Deci capacitatea omului de a nu-și face plăcerile este urcare în lumea de dincolo. Da, Este exact ce nu ne place și asta este bariera. Gândește-te, spre exemplu, omul vrea să aibă o viață fericită în lumea aceasta. Dar cum să aibă fericită dacă el vrea lumea și pe acolo pierde energie vitală? Că el își adaugă o mai mare nefericire. Pierde viața și trebuie să-i vină neplăceri ca să-l aducă înapoi. Și dureri și așa mai departe. Gândește-te, este o nebunie să vrei durere. Să vrei să ai pierdere, să te doară dinții până nu mai poți, să îți plece copilul de acasă sau să nu mai învețe, nu? Și să ajungă viața lui să... Păi e o durere imensă acolo. Păi de ce? Că noi nu vedem legătura că de la noi a pornit totul. Noi zicem întotdeauna că celălalt este vinovat. Stai puțin, fii tu cum trebuie și nimeni nu-ți va greși în niciun mod. Nu va pleca nimeni de la tine. Totul va fi cum trebuie și va fi ordonat. Fii tu cum trebuie, asta este singura soluție. Și mai ales adresată femeilor, ca o energie mare. I s-a dat energia aceasta a iubire ca să fie iubire, nu să devină bărbați. Ei folosesc energia, îl atacă pe bărbat, devin bărbați și ei devin femeie, se feminează. Uite-te de râsă peste lume, pe lume. Bărbații cu pantaloni din aia strânși își fac unghiile, se pensează, te uiți la auzi și că sunt femeie. Deci unde e bărbatul acela care era cu forță, nu se ducea la războaie și ducea greutăți? Nu mai este. L-a distrus, l-a făcut praf. Pentru că feminismul în sine este o metodă de ucidere în masă foarte puternică. Da. Începusem, Mariu, să te întreb. Am zis, ok, înțelegem care sunt mecanismele astea ca să facem față vremurilor care vin și vom alege să le punem sau să nu le punem în practică. Aici mai intervine și partea de voință. Vai că n-am voință, vai că nu e nimic, n-ai voință, lasă că cu forța o să înveți. Așa. Deci asta s-a rezolvat. Dar avem o întrebare. Bun, asta ca asta, că știm care sunt metodele și mecanismele de salvare. Dar uite, zic ce mă roade pe mine. Cum vom face față durerii care va exista în jurul nostru? Fiindcă, doar o mică parte din oameni știu care sunt aceste mecanisme de salvare și, doi, doar o mică parte din cei care știu care sunt mecanismele de salvare le vor pune în practică. Deci, durerea și suferința vor fi pretutindeni în jurul nostru. Nu va fi lângă tine. Nu va fi lângă tine. Lângă noi. O vei vedea. Lângă tine nu. Toată realitatea se schimbă lângă tine. Ia forma interiorului. Mă refer, nu știu, avem oameni apropiați, prieteni, familie mai extinsă, mai nu știu ce. Tu devii sursă de încărcare cu energie pentru ei. Toți din familia ta, din rudele tale, pe toți îi încarci. Din prietenii tăi, apoi ei la rândul lor pe alții. Deci lumea se poate schimba schimbându-ne doar pe noi. Și vreau să vă spun încă un lucru. La sfârșitul zilei trebuie să facem un fel de bilanț. Să ne gândim cât am cedat din binele nostru. Numai aceea contează. Deci în lumea de dincolo și la vămi, când vin îngerii la vămi, te întreabă doar un singur lucru. Cât din binele tău ai cedat pentru ceilalți? Atât. Și vezi și tu cât de mult ți-ai făcut tu satisfacțiile. Păi dacă ți le-ai făcut, ai pierdut viața și ziua de mâine trebuie să știi de acum va fi neplăcută.